Salut, prieteni! Continuăm să citim cartea Moldița, Crăița și Zâmbrișor Cornișor de pe muntele Dor. Deodată, o paparudă frumoasă, îmbrăcată în veșmânt verde, începu să cânte un cântec vesel. Iar în ograda joimăriței prinse să plouă cu strobi de lumină și soare. Paparudele s-au prins în dansul lor străvechi și tămăduitor ca odinioară. Ploaia, dădătoare de viață, scotea la lumină ghiocei, zambile, lăcrimioare, care străluceau pe iarba crudă și verde. Odată cu acestea, se treziră la viață Zimbru și Căprioara. Mare fu bucuria joimăriței când văzu cum se trezeau drumeții ei care dormiseră prea mult. Zimbru se ridică și se uita prin prejur. Adormecă florile, păscu niște iarbă stropită cu ploaie, apoi se uită să vadă schimbarea la față a joimăriței. Zâmbi bânuitor pentru că înțelese prea bine ce i se întâmplase. Ia spune, Zimbrule, ce mele tainice ascunzi în traistă, că de când m-am înfructat din ele, să nu-ți fie cu supărare, parcă nu mai sunt eu joimărița. Inima mi s-a făcut mieloasă și drăgăstoasă, cum n-a fost decât mama m-a făcut. Dar din dar se face rai, mă mucă, iar omul bun și lui Dumnezeu îi place. Acestea sunt merele fermecate, crescute pe munte. Cine mușcă din ele se umple de dragoste și se îmbolnăvește de dor. Și cum sfătuiau ei așa, la lumina candelei, plânsul de fetiță începu să îmbibe aerul nopții cu o jale năprasnică. Cine este fetița asta atât de tristă și de ce plânge mereu? Întrebă cu nedumerire Zimbru. Ehe, mare este taină și de n-aș fi eu joimărița asta de acum n-ai mai fi aflat nici ruptul capului, dar mi se umple inima de jale când aud copilița cum suspină. Păcatele mele s-au făcut acum și mai grele și mă apasă ca stâncele. Când mai eram pe muntele Dor, tata îmi spunea că în pădurea asta trăiesc lelele. Ascultă aici, cele 7 lele sunt fetele mele, să știi că sunt frumoase ca florile norocului, dar rele ca patimile de ochiului și să te ferească Dumnezeu să te lași zări de vreuna. Cândva, de mult, locurile astea nu au fost atât de negre și de vântuite. Aici era lumină și cântat de păsări, iar pe muchia dealului se afla un castel vechi în care trăia un voinic și o prea frumoasă fată. Din dragostea aceea mare se născu o fetiță cu ochii ca cicoarea și fața albă ca spuma mării. Când vedeau atâta iubire, fetele mele, nemăritate de ură, făceau cercuri de foc și dansau noaptea prin poieni să-l ademenească pe voinic. Mare fu nenorocul lui, care veni într-o noapte și le văzu cum dansează, lăsând în urma lor limbi de foc. Din clipa aceea, toate farmecele lor îl înconțiră pe flăcău și îl transformară în soare. Pe frumoasa lui soție o prefăcură în lună și aruncare departe de aceste locuri. Fetița lor a fost preschimbată într-o viță de vie plângătoare. Părinții ei nu o pot vedea, dar mereu o pot auzi cum plânge. De atunci aici trăiește numai noaptea, iar anotimpurile și lunile anului nu se schimbă niciodată, pentru că eu le port mereu cu mine. E nevoie de o vrăjitorie pe care nu o cunosc, începu joimărița să se văicăie umplându-și iriș ochilor cu lacrimi mășcate. Cam atât pe astăzi, continuăm data viitoare.